Vești proaste în peluza noastră. Doi membri ai acesteia și-au pierdut viața într-un accident rutier. Dumnezeu să vă ierte, Adi și Manu. Au scris suporterii Farului și pe pagina FC Farul Constanța pe o rețea de socializare. Pe stadionul Farul din Constanța s-a disputat meciul de Liga a doua FC Farul Bucovina-Pojorâta. Înainte de începerea partidei s-a ținut un moment de reculegere în memoria celor doi suporteri ai FC Farul care au decedat joi seară, dar și a lui Ciprian Dincă, un alt suporter decedat recent. Stimați spectatori, vă rugăm să păstrăm un moment de reculegere pentru tine din suporteri fariști care au murit aseară într-un tragic accident. Voi cu Adrian și Emanuel Coroma, de 20 de ani abi, dar și pentru Ciprian Dincă, de 26 de ani, care a murit acum o lună. FC Farul transmite sincere condoleanțe familiilor întunerate. Tragedia de joi seară survine la o lună distanță după trecerea în neființă a unuia dintre cei mai înfocați membri ai Galeriei Farului, Ciprian Dincă. Membrii Galeriei Farului au postat pe site-urile de socializare mesaje de condoleanțe și de regret.